Salutare fraților, bine v-am regăsit la un nou vlog după 2 luni. Am cumpărat acum 2 zile o bicicletă și ce m-am gândit eu? Să o îmbrac și pe ea, că era cam goală. Am cumpărat un motor de 80 de centimetri de la Rocco și astăzi îl vom monta. Mai e și bătrâna noastră, i-am schimbat roata, asta are joc vai murții, dar să vedem ce se află în cutie. Ok. A 3-a oră când cumpăr un motor nou. Am avut 3 motoare. Aici motorul. Ok. Asta e cablul de accelerație. Și tonul de start. De stop, nu de start. Ok. Aici ce se află? Rezervorul. Ok. Carburatorul, e acela buton. Da. Fișa. Ok. Și mai avem aici mânerul ăsta nu ne trebuie. Doar acesta de accelerație. Asta de la ambreiaj. Lanțul. Apărătoare. Întinzătorul. Și doba. Da, aceasta e văluța asta aici. Nu vreau să mai dau jos, să stric și pe asta. Și ăsta de plin. Să sperăm că voi avea unde să prind tot. Deci revenim un pic mai târziu cu rezultatul. Nu cu rezultatul final. Când vom începe să asamblăm motorul, ceva pe ea. În momentul de față am terminat de pus motorul. I-am pus carburatorul și toba. Să-i mai strângem toba un pic. Îi punem bugia. Acum ne vom apuca să punem gen cablurile astea pe aici. Accelerația și alea și după aia dăm roata jos să-i punem pinionul. Am ajuns în stadiul acesta. I-am pus ambreiajul, accelerația. Schimbătoarele încă le avem aici și frâna după spate. Nu o să îi le dăm jos, le lăsăm așa. Torul cu tobă cu tot. I-am pus accelerații, ambreiajul tot. O să-i punem rezervorul. Acum l-avem aici, după aia lanțul. Și diseară când îmi ajunge benzina o să și pornim. Avem de strâns aici. Avem de strâns la greu. Cheie și cricket. În rest e toată completă. Trebuie să-i strângem întinzătorul, să-i punem lanțul și cam asta e. Bun, gata fraților, am terminat bicicleta. Trebuie doar benzină să-i băgăm. Are rezervorul gol, îl lăsăm așa deocamdată. Diseară când vine îi dăm o porneală și încheiem vlogul. Când vine mamaia de la muncă, gen să-mi aducă benzina. Am terminat tot, i-am pus bujie. Ăsta, dracu să le ia, am uitat cum zice, CDI-ul ăsta sau ce morții lui ei. I-am tăiat furtunele, i-am băgat tot. Am terminat de montat pinionul. I-am pus lanțul. I-am strâns întinzătorul. Ăsta mi s-a rupt și i-am băgat altul mai micuț. Pe ăsta l-am găsit. Toba i-am strâns-o. I-am dat cu scoci aici ca să nu topească firele de la... Tot o să le topească, dar o să țină cât de cât. Poți să-i dai frumos la pedale, n-ai treabă, nu mi atinge nimic. Rezervorul frumos. Accelerația, ambreiajul și e gata cum ar fi. Mai trebuie să-i mai dau eu cu vaselină aici și să-i mai slăbesc, ăsta este foarte tare ăsta și merge gen cu ambreiajul pus, n-are treabă. Și asta este. Revenim de seară.